Filmul începe cu Lex Luthor discutând despre noul său satelit, Lex 9000, menit să protejeze oamenii de pe Pământ. În laboratorul lui Lex, oamenii de știință observă un asteroid care se îndreaptă spre Pământ. Satelitul nu reușește să devieze asteroidul, care aterizează la laboratoarele Lex, aducând un robot cu el. La Daily Planet, Perry anunță atacul lui Brainiac la Lex Labs, iar Lois Lane și Jimmy Olsen se grăbesc acolo pentru un reportaj. Clark Kent devine Superman și zboară la laborator pentru a opri amenințarea lui Brainiac. Superman îl găsește pe Brainiac interferând cu sistemul din laborator și îi cere să oprească o rachetă ce vizează orașul. În ultima secundă, Superman reușește să oprească racheta și să evite impactul asupra orașului. Superman reușește să devieze racheta înspre ocean și se întoarce la Lex Labs, unde Brainiac a preluat controlul laboratorului. În momentul atacului lui Superman, Brainiac activează Lex 9000, care îl blochează. Lex și Mercy sosesc la laborator și observă lupta dintre Superman și Brainiac. Brainiac activează mai multe rachete care îl lovesc pe Superman, iar Lois ajunge la laborator pentru a urmări evenimentele. Superman îl confruntă pe Brainiac, îl îngheață și o salvează pe Lois în timp ce Lex explorează laboratorul distrus. Lex găsește un chip folosit drept creierul lui Brainiac și îl ascunde în buzunar. Lex vorbește cu Superman și cu Lois, explicând că nu știa cum va fi folosită mașina și pleacă după ce își a rămas bun. Clark Kent se întoarce la Daily Planet, refuzând oferta de a deveni corespondent străin și hotărăște să se întoarcă în Smallville pentru a-și vizita părinții. Clark Kent le spune părinților săi că se teme că relația cu Lois ar putea schimba percepția acesteia despre el. Părinții lui îl asigură că Lois este destul de inteligentă pentru a înțelege și nu-i va schimba opinia despre el. Clark încearcă să o confrunte pe Lois, dar ea este ocupată în încercarea de a obține noi știri. Chipul furat de Lex îl activează pe Brainiac, iar Lex îi propune un parteneriat pentru a-l elimina pe Superman. Brainiac și Lex pun la cale un plan pentru a prelua controlul asupra Pământului și a unei alte planete. Lex instalează chipul într-o versiune nouă a robotului Lex 9000 și adaugă o bucată de kriptonită pentru Superman. Lex lansează robotul în spațiu, iar Brainiac ia o nouă formă, dar cercetătorii îl informează că au pierdut controlul. Lex se întoarce la Daily Planet. Perry le spune lui Lois și lui Clark să meargă la un restaurant. În timpul mesei, Clark încearcă să-și mărturisească sentimentele, dar Brainiac îi atacă în restaurant. Superman se confruntă cu Brainiac, iar Lois este rănită în timpul atacului. Superman reușește să-l doboare pe Brainiac și descoperă că sângele lui Lois a suferit o mutație. Superman o duce pe Lois la spital și află că suferă de o formă concentrată de aliaj în sânge. Se grăbește la ascunzătoarea lui, unde îi se spune că singurul remediu este în zona fantomă. Superman este dispus să distrugă Argonium-44, o substanță din zona fantomă, pentru a o vindeca pe Lois. În timp ce Superman se află în zona fantomă, Brainiac atacă fortăreața și încearcă să fure datele. Superman configurează sistemul pentru a se autodistruge și îl învinge temporar pe Brainiac, care crede că Superman a murit. Între timp, Superman găsește și folosește Argonium-44 pentru a-și restabili puterile. Colectează și îi oferă lui Lois pentru a-i restabili puterile, apoi merge la o petrecere organizată de Lex. Superman reușește să-și recapete puterile, iar Lois recunoaște că Superman este Clark. În timpul petrecerii, Brainiac atacă și anunță că va controla Metropolis. Lex promite că va utiliza tehnologia LexCorp pentru a-l învinge pe Brainiac și pentru a menține orașul în siguranță. Jimmy, trimis de Perry la petrecere, decide să-l urmeze pe Lex în LexCorp. Jimmy se ascunde în spatele lor și aude discuția dintre Lex și Mercy despre controlul asupra lui Brainiac și încearcă să facă fotografii. Superman iese din clădire cu Lois, care începe să flirteze cu el. Însă, el realizează brusc că are halucinații din zona fantomă. Brainiac apasă butonul de autodistrugere pentru Lex 9000, dar dezvăluie că a depășit mecanismul folosindu-și inteligența. Mercy îl descoperă pe Jimmy și îi cere să-i predea aparatul de fotografiat, dar el refuză și încearcă să fugă. Mercy îl atacă și îl bate, dar camera îi scapă. Jimmy intră într-un robot și îl folosește pentru a o înfrunta pe Mercy. Între timp, Superman se întoarce și îl atacă pe Brainiac, reușind să-l învingă.
Când este distras de un tren pe care îl salvează, Brainiac intră într-un laborator și începe să colecteze date pentru a deveni mai puternic. Superman zboară spre laborator unde îi atașează un fir electric lui Brainiac pentru a-l slăbi. Brainiac, slăbit de firul electric, încearcă să scape, iar Superman se luptă să-l țină sub control. Superman se duce la spital și este pe cale să-i dea lui Lois antidotul, dar Brainiac sparge fiola. Superman zboară înapoi în camera lui Lois și descoperă că Lois este moartă. Într-un act de disperare, Superman o sărută pe Lois, transferându-i puterea Argoniului 44. Când Lois se trezește, îl întreabă dacă este Clark, iar el îi spune că este doar Superman. Acesta se întoarce la acasă și decide să o țină pe Lois în siguranță. Între timp, se retrage de la Daily Planet în Metropolis. Înconjurat de reporteri și poliție, Lex este informat că piatra de criptonită a fost găsită în Brainiac, cu logo-ul LexCorp, iar el se simte încolțit. Între timp, Lois și Perry merg să-l viziteze pe Jimmy la spital. La ieșire, Clark Kent se întâlnește cu Lois, îi înmânează un buchet de flori și încearcă să-i spună lui Perry că vrea să renunțe la slujba de la Daily Planet. În timp ce discută cu Perry, acesta din urmă este sunat cu o nouă știre. Lois se ridică din scaunul cu rotile și se grăbește să vadă despre ce este vorba. Iar Clark decide să rămână până la capăt, conștient că Lois va avea probleme cu sau fără el.